Bună ziua, oameni dragi! A trecut ceva timp de când nu am mai postat nimic pe canalul meu de YouTube. Nu că aș face așa în mod regulat, dar că acum cred că a trecut ceva timp. Și prin acest clip vreau să le mulțumesc celor 100 de abonați. Poate pentru unele persoane 100 de abonați e un număr foarte mic, pentru mine un număr foarte mare, deoarece știu că anul trecut am postat destul de frecvent și nu ne-am înmulțit atât de repede. Abonații pe YouTube se fac destul de greu, nu ca pe Facebook, unde toată lumea își dă cerere de prietenie și așa mai departe. Pe YouTube este ceva mai greu, dar nu este imposibil. Astăzi o să discutăm, nici eu nu știu în principiu, nu m-am gândit, am dat play la cameră și am zis că o să-mi vină ideile pe parcurs. În ultima perioadă s-a întâmplat un lucru important în viața mea și a minunatei mele soții, adică ne-am mutat împreună. De mult așteptam acest moment, nu că ne-ar fi fost rău pe unde am fost, ba din contră, doar că așteptam și noi să avem o viață în doi. Să vedem cum este viața de familie, să ne clădim propria noastră familie și unde doar deciziile noastre contează. Nu ne-am mutat de mult timp, încă suntem în mutare, să zicem așa, încă avem nevoie de o grămadă de lucruri, este foarte greu să te muți, adică în condițiile în care nu ai nimic, la modul apartamentul este gol, haide să-l umplem. Dar încet, încet le-am pus la punct, deja, după cum ați văzut, cred că și în ultimul video în care ne-am mai ocupat de amenajarea lui, acum suntem într-o stare și mai avansată față de atunci și lucrurile se mișcă, ceea ce ne bucură. Dacă tot nu am un subiect anume de discutat, nu știu, poate printre urmăritorii sunt câteva persoane interesate de cum decurge achiziția unui apartament sau mai știu eu, anumite detalii. Eventual, dacă omit să vorbesc despre ele, mă puteți întreba în comentarii și vă răspund cu mare drag. Noi am achiziționat acest apartament, cred că prin august în anul trecut, încă nu era gata, încă era în construcție blocul. Între timp s-a finalizat undeva prin luna decembrie, dar au fost cu sărbătorile de iarnă și nu am putut semna actele la notariat. Deci încă nu intrasem în posesia lui, doar am plătit avansul. Ca să începem cu începutul, l-am văzut în august, ne-a plăcut, am avut de sacrificat poate anumite chestii, adică nu pot să spun că a fost apartamentul ideal din toate punctele de vedere, dar a fost cel mai apropiat de ceea ce ne doream la momentul respectiv. După ce ne-am hotărât să-l luăm, am semnat o rezervare în care am plătit o sumă modică, undeva la 500 de euro, pentru a-l menține rezervat până când va fi gata de vânzare. Cum am zis mai înainte, apartamentul a fost gata în decembrie. În ianuarie, când s-au deschis notariatele, am putut începe și demersurile pentru semnarea actelor de vânzare-cumpărare. Cum nu l-am luat cu banii cash, a fost nevoie de multe drumuri și pe la bancă, dar am optat pentru un broker care ne-a ajutat, zic eu, prin modul că ne-a făcut programări și noi doar ne-am dus așa fix, la modul ne-a întrebat de program, dacă suntem de acord în ziua cutare, la ora cutare să mergem să semnăm, să vedem cu creditul, să-l alegem, Dar cel mai important lucru pe care l-a făcut acest broker a fost la început, când a venit cu oferte de la mai multe bănci, iar noi pur și simplu am ales-o pe cea mai bună la momentul respectiv. În ianuarie am semnat și actele de vânzare-cumpărare, actul, că e unul singur, doar că sunt mai multe pagini. Și de atunci a început distracția. Ați văzut și în video
postat ultima dată, am mai făcut mici reparații, am mai dat 2 mâini de lavabilă și tot așa. Până a fost gata, am zis să nu ratăm ocazia că el este gol și ne va fi foarte ușor să-l dăm cu lavabilă. Poate peste câțiva ani, nu știu, poate așa, lavabila clar, dată de dezvoltator, nu a fost una foarte bună, adică vă dați seama că ei, dacă ar fi să dea cu lavabilă foarte bună, nu le-ar conveni, și au dat cu lavabilă destul de proastă, zice eu, dar na, nu mai contează. Cam de aici aș câștigă și pâinea, să zic, pâinile, că sunt foarte multe. După ce am văzut stadiul apartamentului, pot să spun că na, la structura de rezistență nu pot să facă prea mult, adică nu pot să păcălească, deoarece sunt controle și le e destul de greu să reducă costul, reducând sau, nu știu, făcând ceva ilegalități pe partea de rezistență a blocului. Dar, în schimb, ei își cresc profitul foarte mult pe partea de finisaj. Adică materiale medii spre ieftine în unele locuri, dar cel mai mult nu materialele, zic asta pentru că am văzut și materiale de bună calitate când s-a dat gletul, dar mâna de lucru ieftină. O mână de lucru ieftină spune foarte multe. Adică degeaba dai, nu știu, o grămadă de bani pe materiale de construcții dacă meseriașul nu face ce trebuie. Cam așa a fost și în cazul nostru. Nu pot să zic că a fost execrabil, adică a fost decent. A fost decent, doar că noi am fi vrut să fie perfect. Cam așa, na, oricare își dorește când cumpără un lucru nou să fie impecabil. Dar acest lucru nu se poate. Nici măcar începând de la apartament până la orice obiect cumpărat, nu a fost impecabil. Adică mereu am mai găsit noi chestii mărunte, chiar și, nu știu, la electrocasnice sau la mobile, la chichițe, la orice am cumpărat, nimic nu a fost impecabil cum ar fi trebuit. Asta înseamnă că na, așa e omul, așa sunt și roboții care fac, nu știu, electrocasnice sau piese. Dar a trebuit să ne acomodăm cu ideea asta, ne-a fost destul de greu, deoarece și eu și Ana suntem așa, ca lucrurile să fie perfecte, perfecționiști, vrem totul să fie impecabil, să plătim chiar mai bine, dar să fie impecabil. Și cu toate astea, noi mereu am ales să luăm lucruri de calitate foarte bună și cu toate astea tot nu ajunsesem la un moment dat să zic, băi, mai bine luam, nu știu, niște lucruri ieftine de care să fiu surprins plăcut. Adică dacă era să nu meargă, ziceam, băi, asta e, a costat puțin. Dar de cel mai multe ori, cred că își fac și ele treaba foarte bine și e surprins. Zice, uite, bă, am dat puțin bani și chiar, uite, merge și face treaba. Decât să iei ceva scump și să ai așteptări foarte mari și de fapt să zici, da, e ok, adică na, își face treaba, dar nu te impresionează. În fine, asta a fost așa ca o paranteză. Cum am zis, acolo cred că și dezvoltatorii își ridică profitul foarte mult la mâna de lucru, la manoperă, unde preferă să nu plătească foarte bine și să ia muncitori începători și toate cele. Adică, na, se simte, pentru că na, o placă de gresie pusă greșit sau chestii de genul ăsta îți strică cumva vibe-ul. Noi am încercat, oricum am mai și schimbat câteva plăci. Unele erau ciobite, unele nu erau așa puse bine. Na, am încercat noi să-l aducem la un stadiu mai bun. Cum repet, am mai fost în alte apartamente, noi în alte blocuri, unde lucrurile au stat și mai rău, mult mai rău chiar, adică efectiv acolo a fost nevoie să se mai dea încă o dată glet peste deja, adică el fiind gata dat cu lavabilă și a trebuit să mai fie dat încă o dată glet și nici atunci nu era bine, nici măcar în stadiu
celui nostru nu era a doua oară fiind făcut. Într-un final ne-am mutat, ni l-am adus într-un stadiu mai bun, nu perfect. Noi suntem foarte încântați de el, mai ales că este al nostru, este casa noastră și aici cred că o să ne petrecem o bună parte din viața. După ce am terminat cu semnarea actelor și l-am renovat, l-am mobilat, sunt iarăși o grămadă de lucruri de pus la punct pe partea, nu știu, de asociația blocului. Nu ne puteam organiza. La început, bine, noi am avut așa, nu norocul. Așa a fost să fie că nu am stat aici, dar au fost câțiva locatari care stăteau aici și pur și simplu nu aveau unde să-și arunce gunoi, deoarece nu aveam pubele. A fost nevoie ca cineva din bloc să facă un contract pe numele lui și să ia pubele pentru tot blocul, cum ar veni, deoarece noi nu aveam asociație și neavând asociație nu puteam să facem acel contract pe asociație. Între timp ne-am hotărât cei din bloc să mergem cu o firmă de asociație, am venit, am semnat, ne-am înființat, nu de mult, avem și asociație. Sunt o grămadă de costuri, adică, nu știu, nu m-aș fi gândit o clipă, nefiind învățat, probabil, să plătim. Noi, până acum, dacă nu am plătit, nu știam. Adică, da, era logic așa, apă, curent și gaze, dar pe lângă astea sunt iluminat stradal, iluminat în parcarea subterană, liftul, pompa de apă, o pompă pe la subsol care ne oferă o presiune bună, pompieri, multe chestii care, nu știu, se adună individuale, nu costă mult, dar la sfârșit cred că o să fie o factură mare așa. Încă nu pot să vă zic detalii despre costuri, deoarece încă nu am plătit asociația deloc până acum. Luna aceasta ar trebui să fie prima dată când plătim. Și dacă vă interesează, nu știu, îmi puteți scrie și vă anunț cam cum sunt costurile pe aici. La gaze știu că am plătit undeva la, nu știu, 250 de lei pe lună, în condițiile în care nu am stat aici, dar cu toate acestea căldura a mers. Adică pe timp de iarnă, încă din decembrie, când nu semnasem actele de vânzare-cumpărare, am pus centrala în funcțiune, deoarece era umiditate mare în interior și nu voiam să ne apară mucegari. De aceea atunci știu că am cumpărat și dezumidificator pe care îl lăsam să meargă mai tot timpul. Dar la ceva timp veneau socrii și aeriseau apartamentul și goleau și vasul de la dezumidificator. A fost pe timp de iarnă o problemă cu umiditatea. Și cred că asta cu toții o trăiesc, în special la construcțiile noi. Ca idee, lucrurile s-au pus la punct încet. Bineînțeles cu sacrificii financiare destul de mari, adică nimic nu e ieftin și se plătește destul de bine. Adică, nu știu, văzând cam cât am plătit așa pe anumite chestii, îmi venea să zic că mă apuc și eu, nu știu, să fac mobilă sau să pun plase de țânțar la geam, că am văzut că a venit un băiat într-o jumătate de oră, a pus și a luat, nu știu, aproape 1000 de lei într-o jumătate de oră, bine, excluzând munca pe care a făcut-o, că a venit cu ele făcute, gata, nu știu cât a durat, dar nu cred că a durat foarte mult. Și nici materiale nu cred că au fost foarte scumpe, dar astea sunt prețurile și a fost varianta cea mai ieftină pe care am ales-o, adică am mai sunat și în alte părți. Singurul lucru loc unde nu am încercat în altă parte a fost cu mobila, unde cunoșteam pe băieți și n-a mai fost nevoie să mai întrebăm și în alte părți cum sunt costurile, cum sunt. Dar au făcut o treabă foarte bună și îi recomandăm cu mare drag. Dacă aveți nevoie de mobilă prin București, mă puteți întreba.
După semnarea actelor este nevoie și de a merge la primărie, să te înregistrezi acolo, să plătești impozite, taxe și toate cele. Acum noi am cumpărat și locul de parcare, de asemenea după ce achiziționezi locul de parcare trebuie să mergi iarăși la primărie, să te înscrii ca să plătești din nou impozite și pe locul acela. Anul acesta nu am plătit impozite, chiar dacă, de exemplu, la apartament am semnat chiar în ianuarie, dar trecând cu câteva zile în ianuarie sau o săptămână, două, nu mai țin minte exact ziua, dar pentru 2 săptămâni a fost nevoit să plătească impozitul dezvoltator. Dacă semnam în decembrie, îl plăteam noi în ianuarie, pe anul care urmează. Dar o să plătim, o să avem timp toată viața să plătim și la impozite. Asta a fost așa, nu știu, o descriere în mare a cum ne-am mutat noi și ce am mai făcut. Dacă vă interesează ceva detaliat, nu știu, mă puteți întreba în comentarii. Nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați la canalul meu de YouTube, prin care mai apare și Ana. O zi bună!